Vă salut! Astăzi o să vorbim despre produsele marca Novric. Cred că toți jucătorii de Airsoft cunosc acest brand, chiar și cei care nu au un portofoliu, măcar un singur produs de la el. Cu ce să începem? În urmă cu un an de zile m-am hotărât să cumpăr și eu sniperul SSG-24. Înainte de asta îl urmărisem o mare perioadă de timp pe domnul Cristian în filmările pe care le posta pe YouTube. Îmi plăcea foarte mult cum trăgea replica. S-a dovedit că și în realitate trage la fel de bine ca în filmulețele lui. O singură problemă au avut cu SSG-24 și anume cu triggerul care s-a rupt. Este problemă recunoscută de producător. Piesa se schimbă pe garanție. Singura problemă care a avut-o, replica este tank, că tot e în vogă această expresie. Absolut nicio problemă în afară de trigger, trage perfect, este rezistentă, a tras mii de bile. Luneta, acum am montat-o de prima dată, așa a rămas, am setat-o super calitativ, nimic de reproșat. Următorul produs pe care l-am cumpărat de la austriac, imediat după ce am comandat SSG-24, a fost scope cam de 35 de mm. Nu este acesta care e montat acum pe replică, datorită faptului că camera care a cumpărat-o de la el cu aproximativ 190 de euro plus transport, bine că el vindea separat și montura, a mai costat și aia ceva, a venit cu defect și anume în camera bateriei este o tăbliță suport care era căzută și neputând să o montez la loc, bateria, dacă o introduceai în camera ei, juca. Pe lângă faptul că cu siguranță scotea și zgomot pe care microfonul îl capta, era posibil să îți și întrerupă filmarea. Am returnat-o, bineînțeles am plătit transportul undeva la 50 de euro, am primit banii, a fost pierderea mea pe acei 50 de euro și apoi am comandat scopcamul de 50 de mm pentru că el nu l-avea atunci, l-am comandat de la cineva din Italia. Deci ăsta a fost al doilea produs pe care l-am cumpărat în ceea ce privește sniperul. Tot cu precomandă a fost și SSP-1, despre care o să vorbim acum. Un pistol foarte frumos, se simte foarte bine în mână. Ce probleme am cu el? Păi, la fel cum SSG-24 se știe că are problemă din fabrică cu triggerul, SSP-1 are probleme din fabrică cu încărcătoarele, mai exact cu încărcătoarele pe gaz. Și anume, atunci când le primești, trebuie să-ți iei o pilă și să șlefuiești puțin în interior, să faci loc bilelor, că altfel se blochează. Și atunci când tu vrei să tragi cu el, nu o să tragă, pentru că bilele nu urcă în camera de hover. Bun. Este full metal. Am încărcătoare și pe gaz, am încărcătoare și pe CO2. Probleme pe timpul verii, pe timpul călduros nu există de tragere. Problemele apar atunci când se face frig afară, mai exact toamna, târziu și iarna. Sub 10 grade nu o să poți să-l folosești pe gaz niciodată. Pe CO2 sunt slabe șanse să poți să-l folosești sub 10 grade. Dacă, hai să zicem, între plus 5 și 10 grade, cred că o să meargă vreo 10 bile maxim. Dar sub 5 grade până în 0 și sub nu o să poate să-l folosească nimeni. Garantat o să tragă maxim 2 bile. Astea sunt probleme care le-a avut și care le are SSP-1. Nu sunt așa multe, dar iarna îl bagi la naftalină până primăvara. SSX-23. Un pistol fără blowback, foarte silențios datorită amortizorului. Amortizorul este unul modular, poți să ți-l customizezi cum vrei tu, poți să-l folosești pe întreaga lungime, poți să-l folosești pe jumate sau mai mic, în funcție de cum dorești. A avut sau nu a avut probleme? Probleme cu încărcătoarele nu am avut, mai exact probleme cu gazul. Iarăși, pe perioada rece, atunci când temperatura fluctuează de la 15 la 10 la 0 grade,
o să fii nevoit să folosești 2 sau 3 tipuri de gaz. Așa cum recomandă și producătorul, avem un tabel în care SSX23 este nevoit, de fapt jucătorul care are în portofoliu acest pistol este nevoit să folosească 4 tipuri de gaz în funcție de temperatura de afară. Deci, toamna, iarna, umbli cu termometru după tine, te uiți la termometru ca să știi ce gaz folosești. Dacă sunt între 10 și 0 grade, trebuie să folosești super high pressure. Dacă sunt între 10 și 15, trebuie să folosești high pressure. Dacă sunt mai mult de 15, medium și așa mai departe. La peste 20 de grade este low gas pressure. Să zicem că acum, uite, în februarie, avem temperaturi de 12 grade, 13, 15 grade. Ne întâlnim de regulă noi la joc la ora 10. La ora 10 sunt minus 2 grade sau 0 grade. Începem jocul pe la 10 jumate. Asta înseamnă că mai crește un grad, să zicem, 2. Să fie 0, 1, 2 grade afară. Deci ce fac? Merg și bag gaz super high pressure, da? Bun, alimentez pistolul, am băgat gazul super high pressure. Am început jocul la 10 jumate. Am activitate de outdoor, adică joc la replică, ori la replică automată, ori la sniper. Nu am nevoie de pistol. Și dacă după ora 11 sau după ora 12 folosesc pentru prima dată acest pistol în care am gaz super high pressure, o să-mi trag. O să le scuipe la 1 metru, maxim. Deci, ciocul cu norocul, o vorbă populară. Asta e problema gazului. Ce problemă am mai sesizat eu? Atunci când ții pistolul în port pistol, dacă nu este armat și te lași cumva în genunchi, apeși cu corpul, valva și pierzi gaz. Deci neapărat când ai plecat cu el pe teren, după ce l-ai încărcat, să fie armat. Eventual armat și safe-ul pus. Da? Altfel, dacă nu este armat și ai apăsat valva, o să pierzi tot gazul. Am jucat cu acest pistol, te ajută foarte mult atunci când ești la sniper, de asta l-am și cumpărat fix pentru a-l utiliza împreună cu SSG24. SSP1 îl folosesc cu replica automată, am un M4 de la GNG. Este silențios, are range bun, iar la fel, foarte bun de folosit pe timp călduros, timp de vară, cu probleme toamna târziu și iarna. Și acum a venit rândul celei mai noi replici de la Novridge, SSG10, avem aici versiunea A2. Este foarte fashionistă, arată bine, îmi place foarte, foarte mult tipul acesta de pat. Este unul din motivele, că două motive au fost care m-au determinat să cumpăr SSG10. Primul motiv și cel mai important a fost faptul că s-ar zice că este mai silențioasă. Deci ăsta a fost motivul principal care m-a determinat să o cumpăr, că ar fi mai silențioasă, dar nu am sesizat acest aspect pentru că nu am avut ocazia. O să vă spun și de ce. Al doilea motiv pentru care am cumpărat această replică a fost patul. Poziția super confortabilă a mâinii pe pat și pe trăgaci. Bun. Astăzi este joi. Am cumpărat replica și mi-a ajuns luni, în urmă cu 4 zile, luni 10 februarie 2020. Am primit-o. Luni seara am desfăcut pachetul. Nemai având bile deloc, doar ce le-am terminat cu SSG24 la jocul anterior, am armat-o de curiozitate, am tras 2-3 bile în gol. N-am putut să fac o idee, am încercat să montez amortizorul de la SSG24 pe SSG10, dar nu am reușit datorită faptului că țeava externă de la SSG10 pe interior are diametru mai mare
Deci trebuie alt adaptor ca să pot să montez amortizorul de la SSG24. Nu mi-am dat seama dacă e mai silențioasă sau mai zgomotoasă. Ideea e că luni am testat-o de 2, 3, 4 ori, am tras în gol câteva focuri. Am scos-o după aia din cutie miercuri, adică ieri, să o arăt unui coleg de la grupul de Airsoft. Doar că atunci când am încercat să o armez, n-am mai armat, la fel cum nici acum o armează. Adică ceva de genul. Știu să încarc, dracu, folosesc sniperul de numai SSG24 de un an. Plus că am mai avut și înainte, deci știu să încarc un sniper, da? Nu mai armează. Bun. Probabil că nu e o problemă gravă, nu? Ne gândim logic. N-ar avea ce problemă gravă să aibă. Dar voi ce ați face în locul meu? Adică eu cel puțin am pretenția că dacă dau un ban, și nu e un ban puțin, pentru mulți dintre noi nu este un ban puțin, 550 de euro nu este deloc puțin. Pe o replică de Airsoft. Fără accesorii specific. Adică doar replica și patru încărcătoare. Fără amortizor, fără lunetă, că intenționam să folosesc cea de pe SSG24. Eu, personal, nu accept o altă variantă în ceea ce înseamnă garanția decât returnare și rambursare bănuți. Mie mi se pare că nenea producătorul s-a cam prostit puțin. De la SSG24, SSP1 cu probleme, SXX23 nu chiar cu probleme, dar jucătorul este nevoit să poarte după el câteva spray-uri cu gaz ca să poată să folosească. Iar SSG10 n-am apucat să fac o părere despre ea, n-am apucat să trag nici măcar o bilă la propriu, să văd ce range are, să văd cât de silențioasă este. Pur și simplu m-a dezamăgit că nu am făcut nici 10 armări cu ea și s-a defectat. Da? 25 de ani garanție, nu mă interesează garanția asta, n-am cumpărat-o pentru garanție cum au cumpărat-o alții, n-am cumpărat versiunea ieftină că e ieftină. Am cumpărat-o să mă bucur de ea, nu percep ca după nici 10 încărcări să se defecteze. Încerc să o trimit înapoi, le-am scris mail, le-am scris mai multe mail-uri, au mai multe, nu știi pe care trebuie să scrii, am scris și pe info și pe alte, le-am scris și pe Facebook, am făcut și case open pe PayPal. Ca să o trimit înapoi, să vedem care este varianta. Pentru că am simulat o trimitere colet prin DHL și prin GLS și undeva pe la 3 milioane. Să vedem cine suportă transportul. Revin cu detalii, așteptăm răspunsul domnului Nobrici. Vă salut și dacă la pescuit se zice fir întins, la Airsoft, ce să zicem, fără nemurită.